Salutare tuturor, bine găsit la un nou joc, să nu fie bază, am zis că hai să fac un încet. Și aici trebuie să sărim să nu pierdem. Puțin lag. Dar o să-ți revină. Mult. Și da să începem din nou. Am murit. Dați cu 47. Poate să fac 5. Uite, s-a revenit. Eroare de 2 bani. Ok, că o să fac episodul ăsta de 5 minute. Hai frate, se mișcă în eroare. A murit. Să nu mor. Of. Haide. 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 Bă, nu. Haide. Am murit, frate. Ultima rundă și încheiem episodul. Sau mai fac un cadou. Și ultima rundă și haide! Hai! Oh! Fix cover. Am murit. Cam atât cu acest episod. A fost așa un minigame micuț. Sper că v-a plăcut, dați like, share, comment și abonați-vă și ne vedem pe viitor.